Astăzi ne vom juca din nou FC Mobile. Ne vom juca head-to-head, cum vedeți aici. Și poate mai ne jucăm și la Liga. Acum hai să dăm start la meci. Capul meu. Vom juca cu... Ce, Doamne, iartă-mă, echipă din Ohio e aia, dar nu mai contează. E S cu C cu G. 1905. Ferească Dumnezeu. Nu înțeleg echipele astea. Așa, cred că îl batem. Sigur. La cum avea echipa noastră forța aici. 95 OVR. Are 83 OVR. Și eu am 95. Păi ce să-mi facă, mă, ăsta? N-are ce să-mi facă. Efectiv n-are ce să-mi facă. Ca să... Bun pe dribbling-ul rămân meu. Da, nu, că intră într-o combinație acum. Balotelli cu Salah. Aoleu. Cea mai bună combinație putea să fie 1-0. Dar nu mai contează. Și dacă mă batem... Avem Nu! Bine! Avem fundași foarte buni. Fundași de nota 10. Dar nu știu dacă cel mai bun. Îi dăm centrare. Și Tuțe! A scos-o în corner. Acum putem să facem gol cu cap aici. Dar nu mai face niciun gol cu cap. Bun. Da, ce centrare bună! Wow! Dă-i Carvajal. Bravo! Du-te! Nu! Salah, du-te! Dante! Ești goalkeeper! Bine, mă! Bine! Să nu ne la faza asta. Atâta, mă. Bună, mă. Fazele fixe sunt cele mai periculoase. Carvajal și mă duc. Hai! Du-te, pase. Jocă pase. Bellingham, ai grijă. Uite. Mamă, ce ocazie! Nu pot să cred. Și 1-0 că ne-am luat gol din fază fixă. O faul, pe bune. Nu este vina mea. I-am dat eu lui faul. E vina fixa lui că să băgă la minge. Logic. Pase. Jucați pase. Ați văzut? Ați văzut cu ce fac pasele? Mamma mia! Ce ocazie! Balotelli? Mamă, dar portarul ăsta de 2 bani! Aoleu, e 1-0 la pauză. Nu-i de mine. Nu-i deloc bine. Bun, hai că e bine. Bine, bravo. Are pe Mbapa. Offside, clar. Clar. Faul. Deci, dacă tu mi explici că ăla-i faul. Bravo, Casillas. Pase, jucați pase. De ce? Palmer.
Bine, mă! Bine! Bine, spun! Bine! Pase, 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 pase și gol. Ia uite. Nu, de ce Balotelli? De ce ai făcut aia? Deci de ce ai făcut aia, Balotelli? Deci putea să fie 2-1. Deci foarte frumos gol a fost. Combinație, combinație și pas. Nu! 2-1. Punctul 81 e 2-1. Au dat și ăștia gol. Combinație frumoasă, dar că portarul ăla, dacă nu va ieși vreodată, o să ia 10.000 de goluri vreodată. Kim. Cine-i mă ăsta? Kim. Fugi. Fuga. Aud. Cum? Deci... Bine, 2-2! Bine, mă! Bine! 2-2! Bine, mă! Bine! Bine! 2-2! Bine, mă! N-am fost învins! Am scos un egal! Bine, mă! Bine! Doamne ajută! Bine! Foarte frumos! N-am lăsat învingerea. Înfrângerea. Am lăsat egalul. Să vedem aici. Balon d'Or. Recomandez. Să dăm aici la desen. Top events. Aici am asta. Champion. Orate. Că e bun. Hai să vedem pe cine ne dăm în acest pachet. Hai să vedem. Opening. Franța. CM. Nu știu cu asta. Și... Ibaut! Mamă! Vezi că e bun! Mamă! Sunt foarte mulțumit. Sunt extrem de mulțumit. Hai să vedem și de aici ce ne dă. Bun. Opening-ul cel mare. Opening-ul cel mare. Bun. Anglia. CM. Nu știu ce trebuie asta. Mile? Nu știu ce trebuie asta. Mile. Oh. Fiate că mai iau unul. Mai iau unul. Opening. Hai să vedem. Argentina. CDM. Roma. Parcă vezi că e bun. Not bad. I'm okay. Ok, hai să vedem. Încă un opening. Bun. Hai să vedem. Argentina. ST. Atletico Madrid. Curea din 99. Nu pot să cred. Bun, hai să vedem. Opening. Franța. CM.
Nu știu ce cuge asta. Rabie. Dublură. Deci am dublură. Încă o dată. Încă o dată. Hai. Hai opening. Opening-ul cel mare. Bun. Ce ne pică? Spania. RW. Paris Saint-Germain. Marcoase 101! No way! 101! 101. Și ultimul pachet. Hai să vedem. Ultimul pachet. Italia. LW. Nu știu ce era asta. Insigne. Bun. Acum mergem la echipă și ne facem de 96, cred. Eu cred că ne facem de 96 over. Hai să vedem. Hai să vedem. Ne facem? Sigur. Da, 97 chiar. 97 chiar. Mamă. Foarte frumos. Bun. Banca. Foarte. 97 over. Altceva. A nivel. 97 over. Vreau și pe rotri? Plus 100. Nu le-a apărat, nu. Nici pe ăsta. Da. Ok. Bal? Oh, ia uite ce minge mișto e asta. Mișto, ca lumea. Ca lumea. Hai să jucăm aici. În Premier League. Cu Arsenal jucăm. Cred că dacă jucam cu echipa mea de 97, îi băteam, cred. Jucam acel meci și cred că să încheiem acel video. Și începe meciul Arsenal-Manchester City. Eu o să fiu comentator, cum v-ați obișnuit. Saliba pasă pentru Saka. Saka intră în atac. Joacă pasă. Odegaard. Nu mai place să mai alergem. Timber. Bun. Bun. Și șut. Ce ocazie! Mamă! Ce ocazie! Havertz. Centrare și... deci trebuia să-i dau pase lui Gabriel. Merge. Rice. Stai Savinio, că știu eu. Nu! Mamă, dar ce foarte! Frumos, dar cred că e offside. Offside? Nu. Dar uite cum s-a băgat în mingea.
Bun. Nu. Poate să facă. Bă, dar ce gol! Ce gol! Urmărați-l pe final. Ce gol frumos! Pase, pase și gol! Anderson e mai bun portar decât porcăria aia de la Arsenal.